nou joc. M-am gândit să încep o nouă serie în loc de Minecraft. Acest joc se numește Block and Load și Tu filmezi și... Băi, filmezi și tu? da. Da. În fine, continuăm. Să explic puțin din ea. Aici este Tamer Bulut de pe și el de pe YouTube venind. Să vă explic jocul. Noi suntem caractere diferite. Nu există third person. Nu, cine a dat? Ce să dăm, băi? Băi, Hipro e cu noi în echipă, eu l-am la frente, Hipro. Cine și-a dat F-ul? Cine și-a dat F-ul? Hipro. Taci din gură că trebuie să explic ce e Block and Load. Bine. Deci noi suntem niște eroi de ăștia. Și acest... unde? Tony... Noi avem măcar un Tony. Da, nu avem. Dar măcar avem un Vander. Așa. Și acesta este un cub. Ahmed, scrie și aici cube. Mare așa, cub. Taci din gură! Acela este un cub, acesta e cu 2. Și e și baza mare. Nu toate mapele au 3. Adică unele mape au doar un cub și o bază, altele au doar o bază. Și acum să nu-i dai cover ultimii, să nu-i dai cover bazei în fine. Dacă de ce dau cover ultimii pe ei? Nu-i da cover fiindcă ei pot oricând să vină prin spate și să distrugă cover-ul. Adică cum voi face eu. La ei. Așa, ce vreau să vă zic. Aceea de lângă arme este abilitatea specială F, care mi-a fost da și toți avem o abilitate specială. De exemplu, această doamnă sexy de lângă mine, dacă își dă abilitatea F... Haideți mai bine să fie o demonstrație, stai lângă mine. Ok. Stai lângă mine. Uitați ce face această domnișoară cu curul mare. Ne dă un super speed. Aia cu curul mare era, parcă era Kira. Taci. Ne dă un super speed care e temporar. Și Crești levele, îi omor pe toți. acesta care are același caracter ca al meu, dacă își dă F ability-ul, nu, ce idiotă! Elimină un gaz care dacă îi stai lângă inamici, îi inamici efectiv amețesc. Clown pe ecran și va ameți. Ce vreau să vă mai zic? Acestea sunt blocurile din inventar. Acesta este special blocul care este un... Dar știi că, voi apasă mai bine G. Știi, ca să vadă ce face fiecare bloc. Creep in the box. Și uite, apasă și I ca să vadă despre personaj. Ce Acestea- faci, mă? Ce mă împingi, golanule? Taci, mă, din gură. Acestea primele două sunt armele lui Creepy. Pumnii care puteți vedea o da și din îndepărtare și din apropiere. Uite. Da, mă. Bă, ne-ți... Și pot sparge pe el. Se încarcă foarte bine. Și acesta e a doua armă, care e ca o bombă sau trepuri. Sus, Trepurile este ceva care te încearcă. sus pe ecran este timpul cât mai avem până a construi. Dacă trece asta, Bariera aia albastră. Și lângă, vedeți așa o linie albastră și una roșie. Are viața cubului slash bază. Nu știu. Dar măcar avem health și emo, măcar nu mai e retardat. Păi da, dar retardatul ăsta de Creepy nu-l lasă pe săracul. Ahmed, Da. ai cheltropuri? Da. Let's spam! Asta e... Acestea sunt cheltropurile care, dacă treci pe deasupra lor, te înțeapă. Acestea sunt bear-trepurile, care dacă treci pe ele îți dă stun și îți ia celălalt. Puteți să vedeți mult mai multe informații dacă vă luați Block and Load la secțiunea de Learn. Acolo Asta este fake block-ul, când dacă un inamic trece peste el, pur și simplu dispare. Asta e Speed Pad.
speed, da? Care îți dă speed, bounce pad-ul. Asta e bounce pad, care efectiv te aruncă în sus. Și împreună Fin, fac asta. În fine, stai că... acesta este large bomb, care e ca o bombă, după cum vedeți. Bă, dar mie nu mai merge să speed, te doare o problemă. Acestea sunt bricurile, blocul de construcție. Și cam atât despre. Ăsta e din save blocul meu, îl veți vedea în acțiune. Așa, el îl folosește foarte des. Veți vedea ce va face și va face multe ravagii. Cine, mă? Snipește cineva? Da, snipește ăla! Snipește sargi. Spamează sargi. Nu spamează, mi-a dat o lovitură. O, mă făgă, mă! Doamne, dar ce golan sunt eu. Ahmed, bananele! Ce rect mi-a dat! Ai murit și tu? Da, mi-a dat rectul ăsta. Eu am lag. Acesta, domnilor, vedeți că e lag. Lag. Se numește lag. Este Vandergraaf la care ne uităm. Deci, sunteți la colorile lui, care îl ajută, fel spus. Dacă dă cu arma lui într-un test la coil, ăla se reflectă în aia sau efectiv până când dă în cineva. Da. Sau nu dă nimic. Da. Depinde, dacă Doar e... așa, își ia damage. Da, eu l-aș folosi ca să... Ca să ce? Eu l-aș folosi mai bine ca să distrug pe cineva. Frate, voiam și eu să dau un asist. Uite, mai aveam o șansă, dar e lag-ul prea mare. Să văd cât ping am. 47, 49. Tu cât ai? Eu asta e... I-a dat rectul Tony. Am 45. Și ție ți-a dat ninja-ul rectul, nu? Care? Ninja-ul ți-a dat ție rectul. Ba nu, ăla nu erai tu. Și mi-am folosit F-ability-ul ca să îl avansez pe tipul ăla. E chiar enervant de un creepy de F-ability. Chiar foarte enervant. Stai, cam la ăsta am pasiva. Ba nu. Trebuie să-mi bag pasiva. Din păcate nu vă pot arăta cum e să dea creepy rectul cu F-ability-ul lui. Și acestea sunt force gate-urile prin care nu putem trece decât noi echipa. Și ăștia dinamicii nu pot trece. Pot să treacă doar dacă le sparg. Da. Dar astea puse de la mapă, astea nimeni nu le poate sparge. Nici măcar noi. Astea care sunt puse de la bază. Da. Vine! Super lagi! Yolo Froro! Mă făgă! E un ninja aici, e un ninja! Îi iau 2 toni. Care de? Tipul ăsta are un... își poate pune chiar 3 decisive blocker. Sau să pun doar Ce rig mi-a luat! Îi urăsc pe sniper. Ea se numesc sniper. Și ce mai putea spune despre block and load? Îmi bătea singur, fraierilor! Glumeam. Prea multe cheltropuri. Nu o să-și ia tipul ăsta. Ne vom moare. Stai că moare și... Stai să-l omor. Rect. Cum arată baza a lor? A lor nu știu, a noastră știu că cam în spate. Că am pus... Cam așa se aude când cineva dă în baza noastră. Ca o sirenă, cred că au spamper. Unde?
l-am spart eu. A, bun. Fiindcă mai au un respawn pe el. Și date fiind care i-au făcut super confuzi, ați văzut, nici au dădeam perete în loc să dea mine. Dar e bine când îți dă un creepy ăsta, cum îi zice, când îți dă un creepy ăsta să dai random în toate părțile. Cam asta mi se pare faci săran. Și acela este shrine-ul, F-ability-ul ăsta, ninja-ului, care e super enervant. Dă un fum și explodează. Explozia aia se poate anula prin 4 lovituri doar, dar te mănâncă. A, nu! Spameam și eu frumos, așa, doar ca să-i sparg baza și vine ăla, vine Sarge să mă spargă pe mine. E! A, ce ne simți? A, de mă, you play... Da, nu știu. Acum du-te mai rapid. Și tocmai am salvat baza, am stat mai mult pe defend meciul ăsta. Pentru că baza lor e super, super bună. Da, în legătură cu asta, s-a cam dus partea în momentul acela frumos al lor. Păi, ei au 2 Tony și locul special al lui Tony e să pună turetul, acele... Mamă făgă, mamă făgă! Ce rect era să dau! Nu, da, mai grijă spate! Directul că e low! Nu mori, Tam, nu fi nu! Nu fugi, Tam, nu fi nu! Mamă, ce se ascunde! Păi da, mă, eu sunt smart și nu vreau să mă sinucid. Da, dacă totuși suntem la baza lor, haideți să facem ravagii mai mari. Like example. Ce nesimțire punem și eu frumos decide blocul meu și vine Tony pe la spate. Acela a fost shrine-ul ninja-ului pe care tocmai l-am spart și tipul a încercat să-și dea effort. Și acum te duci tu după supărat pentru că cineva, ok, eu, l-am spart. Și acela este supply-ul care l-auziți. Că, frate, cred că ți-a dat și ei seama dacă țipă golanul ăla pe acolo. Supply! Supply! Acel supply drop îți dă blocuri. Vedeți acolo că e un număr. Nu, jos stânga, lângă fața fetei, eu în față, în fine. Nu discriminați caracterele. Încerc să le explic toate caracterele. Iar eu încerc să fac explosion. Tipul a încercat să pună kill-trap-uri crezând că mă omoară el. Păi da, da, știi că acele kill-trap-uri chiar te ajută uneori. Păi nu, dar te ajută fiindcă îți mai ia așa vreo 5 de mici. Și poate fi să cu acel 5 de mici scap tu. Bolănie! Frate, eu vreau doar să-i sparg baza, ce au ei cu mine? Nu vor să le spargi baza? Un alt supply drop, mă duc eu. Nu, eu. Ne ducem, cine ia, frate? Știi Tony pe acolo. L-am văzut, adică nu l-am văzut, dar... Pune-te freaking brick. L-a luat ăsta, eu. A, bine. Măcar să-l ia cineva din echipa noastră, eu asta voiam. Def la bază, def la bază. Sunt la bază, dar nu promit că o să-l câștigăm. Uite, l-am găsit. Nu promit că o să scap de asta. Știam eu că și-a pus-o. A murit ăsta aici. Erai... Tu așa cum de ninja o bază. Mă făcă... Și
căcat. Win! S-ar putea să pierdem acest meci, din păcate, pentru că au un avantaj foarte mare. Tony! Da, au 2 de fapt, deci ăla e avantajul și mai mare. Și nu pot să cred că deja ne dăm. Ce nesimțire, avea doar 1%. Am chiar dat de 3 ori în el. Da, mă. Ai murit? Mințit. Ce? Mi-ai spus că dacă ăla se sparge din 3 bloc. Vezi că mie... 4, am zis 4, fraiere. Cât HP mai ai? Nu foarte, foarte mult, nu foarte, foarte mult, nu foarte, foarte mult, nu foarte, foarte mult. A murit? Nu. Hai că mai am că să ne luăm de asta. Stai, mă duc eu pe DF la bază, cine-o fi. E ninja-ul aici. Am scăpat de el fără să-și bage. Golanul! Nu, Dă-i nou. am dat nu. Acela este surrender-ul, dacă nu. Adică te dai bătut. Pentru cei care încă nu știu. Da, știți voi ce înseamnă surrender. Surrender, never surrender. Și... ce-aș putea spune? Oh, Doamne! Într-o zi vom putea juca dacă vreți. Ce faci, bă? Ce? Clean up! A, da, eu l-am făcut. O, Doamne, o, Doamne. Da, așa. E sus. Au, și dacă dăm headshot, le ia mai multe. Ce? Pleacă, am luat. Și dai frate în mine. Vezi că e pe acoperiș fraierul. Nu, bun. Ce faci, bă? Oh, nu, haide că a căzut un large. Large bomb, ne atacă cu un large bomb. Ai pierdut, fraierică. N-ai nicio șansă. Ce Rex Battle i-am dat în față. Cine-i la bază? A trecut pe lângă noi. A, uite-l! Uite. We are hurt. Ești ofensivă? Da. Sparge. Nu te duce, fraiere, după el. Nu te duce după ei. Eu ce ți-am? Dar nu m-am dus după ei. Și ce mai facem? După cum vedeți, sunt pe locul 2 pentru că acest Gorm mi-a ciorădit multe kilori. Eu sunt pe locul 4. 4. Uitați-vă pe cameră, bă, 0. Chiar ar vrea să-mi schimb numele ăsta, dar habar n-am cum. Nu cred că pot. Ar trebui să fost, că tu ți l-ai schimbat în Hunter. Bun, am sparte unul. Oh, mama. E sus! Și-a pus framă sus ăla. Cade, vezi că vine. Da, fall damage. Corect. Battle. Cred că a avut glitch-ul ăla în care, Ce? știi, când îți dai F-ul, dar se aude și... What? Ce? Era ăla aici, ok. Eu nu mă ocup de ăla, fiindcă eu fac altceva. Ce ne-a dat? I-am dat nou. Nu enervează nubii ăștia care îi dau să nici au tot sus. Da, nu știu unde e sus. E la baza a doua. Adică ultima. Vreau să văd unde își pune frama în fraierul. Ca să eu sparg, gen...
telefoanele și mor! Oh, nu. Nu! Trebuie să iau health-ul! Health-ul F! Our base is under attack. Am închis acele telefoane nenorocit. Nu! Cine te suna? Ce? Cine te sună? Maică ta? Nu. Un Ce prieten? mai sună mașina? Habar n-am. E în casă cu tine? Nu. Eu o să mă de... Bun, am terminat. Am pierdut. Ne pare rău că am pierdut așa, like a noob. Măcar ne-am distrat. Da. Da. Și nu știu dacă vreți să mai filmez. Așa că eu o să filmez în continuare. Bam! Serios? Mai facem un match? Da, Da, hai să facem și un win. Adică, na. În fine, hai. Da. La revedere! Verificați obiectul.